Dacă ai vreun loc, vreun spațiu, unde vrei să-ți plantezi ceva, la tine, în gospodărie, în curte, eu știu, în grădină, poți alege un mur. Un mur fără spini, fără țepi, cum spun alții. Și când vei gusta din fructele lui, o să-ți dai seama că ai făcut o alegere bună. Haideți să vorbim puțin despre acest mur, fără spini sau fără țepi. Bună seara, oameni buni, și bun găsit la un nou clip. Exact cum v-am arătat în primele secunde ale clipului, astăzi vreau să vorbesc despre murul fără spini sau fără țepi, cum doriți dumneavoastră să-l numiți. În momentul când ai un spațiu undeva prin gospodărie și vrei să îl folosești cu folos, mă gândesc că îți vei planta ceva acolo, fie un pom fructifer, fie un arbuz sau, de ce nu, chiar și o floare. Problema se pune în felul următor: în momentul în care un om, vorbim aici de un om care locuiește la țară, are o grădină, o curte și vrea să-și planteze ceva, cred că primul lucru la care se gândește, dom'le, acel ceva îmi va fi de folos sau nu îmi va fi de folos. În momentul când vrei decât să ai așa o explozie de culoare la tine în curte, îți vei planta, eu știu, ceva flori sau, de ce nu, chiar și arbuști de ornament, cum am și eu o grămadă de tuia și, mă rog, mai mulți pomișori. Astăzi vreau să vă vorbesc despre murul fără spini sau fără țepi. Ce lucrări se pot face în această perioadă, în perioada verii, ca să venim în ajutorul murului, să avem fructe dezvoltate, fructe sănătoase și, în ultimul rând, niște fructe care nu au fost tratate chimic. Pentru că, eu știu, dacă ai 3 pomi în curte sau, eu știu, câțiva arbuști, cel mai bine și cel mai indicat ar fi să încercăm să-i tratăm cât se poate de puțin pentru a avea niște fructe mai curate, să spunem așa, mai netratate. Dar în momentul în care avem probleme, boli și dăunători, automat trebuie să luăm măsuri și să oferim pomișorului ceea ce trebuie. În cazul murului fără spini, murului fără țepi, eu am avut probleme cu afidele. Dar am folosit una dintre soluțiile pe care v-am recomandat-o într-un alt clip, adică am folosit un amestec de oțet cu apă, am pulverizat de câteva ori, repetat, și exact cum v-am arătat, nu mai am probleme cu afidele. Pentru că afidele atacau în general lăstarii care erau tineri, lăstarii care, după cum puteți observa, s-au transformat în aceste ciorchine pline de rod. Acum, în această perioadă, orice om care are un astfel de arbust, un astfel de pomișor, să-i spunem așa, cu ghilimele de rigoare, ar trebui să fie foarte atent la cantitatea de apă pe care o pune, pentru că el în această perioadă are nevoie de puțin mai multă apă decât este normal, pentru că el este într-o îngrijire, într-o hrănire continuă a fructelor, fructe care, dacă ați observat, dacă aveți acasă sau, eu știu, mă rog, aveți de gând să vă plantați și v-ați documentat, se coc aceste fructe pe rând, deci nu totodată. Și pe perioadă mai lungă de timp avem fructe tot timpul, deci un pic mai multă apă. Bineînțeles, dacă plouă, este normal să nu punem foarte multă apă, sau dacă avem un teren care nu se drenează, un teren care ține apă. Udatul se face la rădăcină și încercați ca această lucrare să o faceți în general dimineața sau seara, exact cum vă spun de obicei. Nu facem în cursul zilei, pentru că atunci poate să dăuneze puțin această lucrare pe care o facem noi prin a uda pomișorul. O altă lucrare pe care ar trebui să o facem noi în această perioadă este să renunțăm la lăstarii care cresc și care nu au rod, pentru că acei lăstari consumă resursele care ar trebui folosite și coordonate în altă parte, adică la fructe și, de ce nu, chiar și la ramurile care susțin aceste fructe, aceste mure, și eliminând acei lăstari, toate resursele murului va ajuta cumva fructele să dezvolte și, în ultimul rând, să aibă exact forma și greutatea care este recomandată la acest pomișor. Pentru că, după cum bine știți, dacă nu știți, mă gândesc că v-ați documentat sau pe viitor o să vă postez un clip cum arată aceste mure. Ele sunt destul de mari și automat au nevoie de multă hrană ca ele să ajungă atât de mari. Dar nu în ultimul rând, degeaba sunt mari dacă nu sunt dulci, și pentru a fi dulci au nevoie de soare și soarele nu poate să ajungă să intre și să
ajute la dezvoltarea fructului doar dacă poate. Și cum poate? Exact prin acea lucrare pe care v-am recomandat-o acum câteva secunde, adică să eliminăm lăstarii care cresc și nu au rod. O altă lucrare pe care ar trebui să o facem este să legăm și să susținem aceste buchete de rod. Pentru că odată cu greutatea și cu apa, cu ploaia sau mă rog, de ce nu chiar și la vânt, murul se rupe foarte ușor și ramurile lui sunt foarte fragile. Și atunci riscăm ca părți întregi din pomișor să se rupă. Așa că indicat este să fie susținut. Eu am avut un suport pe care l-am folosit, dar acum, în această perioadă, am un gard și niște țevi rectangulare care sunt băgate în beton și m-am ajutat de acest suport și am legat și atunci am scăpat de această grijă, de grija distrugerii prin greutate sau prin bătaia vântului sau eu știu de ce nu chiar și a ploii, a părților care sunt pline de rod. O altă lucrare care ar trebui să o luați în calcul dacă aveți așa ceva sau eu știu, vreți să vă plantați un mur, niciodată să nu plantați murul în zone foarte umbroase, pentru că atunci el va întâmpina dificultăți în a coace fructele și degeaba sunt mari și dezvoltate pentru că nu au gust, sunt foarte, foarte acre. Și din păcate, știți cum ne uităm, ne bucurăm de fruct, dar dacă nu și gustăm puțin din el de acolo și avem acea satisfacție să primim de la fruct toate aromele și toate mirezmele care explodează odată cu servitul unei astfel de mure, să-i spunem așa, atunci este o problemă. Deci nu plantăm în zone umbrite. Observați, eu am aici o construcție și restul este total liber. Și ca să închei, să nu lungesc prea mult această discuție, cred că indicat pentru un om care vrea să-și planteze un mur fără spini sau nu are cunoștințele necesare ca să-l îngrijească, ar trebui să se documenteze foarte puțin. Deci nu foarte mult, foarte puțin, și dacă știe și alege din acea listă cu recomandări câteva principale și care sunt într-adevăr aplicabile pe pomișorul pe care el l-a plantat, este scutit de multe, multe griji și atunci pomișorul o să înflorească, o să rodească și fructele o să aibă exact gustul pe care și l-a dorit în momentul când a ales să-și planteze un mur fără spini sau fără țepi. Oameni buni, Daniel sunt, vă doresc numai bine și seara bună, pentru că este ora 21, chiar și un pic. Numai bine vă doresc!